Ai între 12 și 20 de ani și ai vise mari, dar nimeni, nici măcar propria familie, nu te susține. Și cu toții ne-am dorit mașinile acelea pe care le vedem pe Instagram, casele milionarilor, stilul lor de viață. Să nu mai zicem că succesul ar arăta tuturor de ceea ce suntem în stare, ar face copilul din noi mândru și ne-ar umple sufletul. Și cu toții merităm o viață de aur, cu o muncă care să ne pasioneze și să ne satisfacă, să treacă timpul pe lângă noi fără ca măcar să simțim. Și te înțeleg, părinții tăi te ceartă, îți spun că nu vei ajunge niciunde, că nu o poți face și pe tine te frustrează din cauza faptului că tu nu știi ce să faci, cum să începi. E la început și totul e greu când e la început. Dar în ciuda tuturor acestor greutăți, am reușit să cresc un cont de Instagram la 92.000 de urmăritori, 30.000 pe TikTok și 11.000 pe YouTube, chiar dacă nimeni nu-mi dădea vreo șansă și nimeni nu m-a susținut la început, mai ales că nu știam ce și cum, cu ce se mănâncă online-ul, pentru că nu postasem în viața mea. La Dumnezeu nu există imposibil, la oameni da. Oamenii îți vor spune de foarte multe ori: băi, e imposibil. Oamenii care au văzut mâna lui Dumnezeu îți vor spune: da, cu muncă este posibil. Băi, voi vă îndoiți de puterea lui Dumnezeu? Gândiți-vă, dacă alții au mai realizat lucrul ăla înaintea voastră, e clar că este posibil și pentru voi și nu te îndoiești niciodată de ceea ce poate Dumnezeu să facă. În plus, de ce ar mai pune lucrurile alea pe pământ dacă nu ar fi posibile? La Dumnezeu nu există frici. A zis odată Părintele Pimen: te duci fără frică în viață zicând: băi, Tatăl meu e Dumnezeu, ce poate să mi se întâmple? E ca și cum taică-tu ar fi cel mai mare interlopi din orașul în care stai și așa că n-are cine ce să-ți facă. Dumnezeu face minuni în adevăratul sens al cuvântului. Apostolii trebuiau să îi propovăduiască cuvântul, da? Și nu știau anumite limbi, așa că Duhul Sfânt s-a coborât în chip de limbi de foc și au început să vorbească în alte limbi. Și oamenii, ca de obicei, care nu cred în magia asta a lui Dumnezeu, zic: bă, nu e adevărat, nu se poate așa ceva. La fel, o femeie avea nevoie de o anumită sumă până la o anumită dată și tot ce a făcut a fost să spună: cred că Dumnezeu îmi va da suma aceea. Și, într-adevăr, Dumnezeu i-a dat suma, pentru că asta face credința. Când crezi cu adevărat, credeți-mă, minuni se întâmplă. Vei fi singur. Vei fi doar cu Dumnezeu. Nu va mai fi nici tata, nici mama. Va trebui să începi lupta singur, să o duci de unul singur. Și în momentele astea vreau să-ți spui următoarele lucruri. Această frază, această propoziție simplă. Cred, la Dumnezeu nimic nu este imposibil. Și privește cum minuni încep să se întâmple. Elimină frica. Nu o să-ți iese. Ok, cred în Dumnezeu. Nu ești destul de bun. Ok, cred în Dumnezeu. Nu ai putere să faci aia. Ok, cred în Dumnezeu. La început te vor judeca, te vor critica, dar gândește-te. Așa i-au făcut și lui Isus. Încă o dată, crede în magia lui Dumnezeu. Părerile celor din jur despre tine sunt adevărate până când le demonstrezi opusul, desigur, prin acțiuni. Și cum ajungi să crezi cu adevărată magia asta lui Dumnezeu? Îți repeți în fiecare zi: cred, la Dumnezeu nimic nu e imposibil, și spunându-ți asta de mai multe ori, în fiecare zi, o să vezi că o să ajungi să te crezi. Și mai rămâne doar un singur pas, acela de a acționa și de a-i demonstra, practic, lui Dumnezeu că meriți lucrurile pe care le vrei. Oamenii sunt în viața ta ca să te facă mai fericit sau ca să te învețe o lecție. De aceea, nu te atașa de bani, nu te atașa de oameni. Atașează-te doar de Dumnezeu, pentru că banii îi pierzi. Oamenii pleacă, însă doar Dumnezeu rămâne. Disperul e inutil. Nu te mai stresa, nu mai căuta, nu mai da N mesaje. Nu-ți răspunde la mesaje, nu e activ, nu te place. Clar. Și trebuie să fii atât de valoros încât să-i lași pe ei să te caute și să fie pierderea lor dacă nu te caută pe tine. La Dumnezeu, orice cuvânt și orice persoană pe care o întâlnești în viața ta are un scop. Două suflete nu se întâlnesc degeaba. Nu auzi anumite lucruri dacă nu nu-ți vor folosi la un moment dat în viața ta. Așa trebuie să o gândești și tu. De ce ai vorbi cu 1000 de persoane când tu știi că doar una este pentru tine? Îți pierzi și timpul și scopul, iar astea sunt chestii neprețuite în viață. Nu te culca certa cu cineva. Mâine e o nouă zi. Mâine poate tu sau omul ăla nu vă mai treziți.
Așa că du-te și cere scuze înainte de culcare la omul cu care te-ai certat, lasă orice orgoliu, chiar dacă el a greșit, du-te și cere scuze, ia gândește-te. Dacă omul ăla moare mâine și tu nu a pus să-i ceri scuze, ce faci? Așa că fii prezent, trăiește orice clipă la maximum cu oamenii reali de lângă tine și spune-le tot timpul mulțumesc pentru că nu știi când e ultima ta zi sau ultima lor zi de viață. Nu alerga după lucruri, atrage-le la tine. V-am mai spus, alergă doar după Dumnezeu, nu alerga după oameni. Oamenii nu pot face minuni pentru tine, oamenii nu-ți pot da răspunsuri la întrebările pe care le ai. Doar Dumnezeu poate face aceste lucruri. Și cum atragi un lucru la tine? Simplu. Îți pui în minte că vrei un anumit lucru și muncești pentru el, aștepți un an ca să vină și apoi va veni. De ce zic aștepți un an? Poți să vie și 2 și 3, pentru că în timpul ăsta de așteptare tu te detașezi de lucrul ăla. Practic nu-l mai vrei. Și ăsta e paradoxul realității. Când nu mai vrei un lucru, atunci începi să-l atragi la tine. Când nu-ți dorești nimic, obții totul. Și în plus, răbdarea și timpul ăsta pe care îl petreci până să ajungi la lucrurile pe care le vrei, da? Îți construiește experiență și îți construiește totodată calitățile necesare pentru a avea lucrul pe care ți-l dorești. Iubirea este sacrificiu. Degeaba spui tu că iubești pe X și pe Y dacă tu nu te sacrifici și nu muncești pentru acea persoană. Iubirea nu este să stăm toată ziua, ne pupăm, nu facem nimic, ne distrugem viețile împreună. Din contră, iubirea este, îți spun mai des că te iubesc, dar muncim și tragem amândoi pentru un scop. Învață de la copii. Se zice că nu vei intra în Împărăția lui Dumnezeu până când nu ești ca un copil. Ce vrea să spună asta? Să-ți păstrezi sufletul de copil, desigur, și mintea de adult, pentru că n-ai cum să biruiești în lumea asta dacă n-ai o minte de adult și o minte care să judece, o minte critică, da? Ați văzut, copiii nu au frici, ei spun tot ceea ce simt. Așa trebuie să redevenim și noi, pentru că și noi am fost tot așa, numai că societatea și modelele impuse în societatea asta ne strică. Iubește-te pe tine. La un moment dat, în viața asta, Dumnezeu te va lăsa singur într-o mare de oameni și tu vei fi nevoit să înveți să te iubești pe tine. Și până nu înveți să te descurci singur și să te iubești pe tine, da, și cel mai important, că ai nevoie doar de Dumnezeu în viața asta, nu ai nevoie de absolut nimeni, de nimeni, nu contează mamă, tată, pentru că nu sunt, ei nu știu, nu pot să înțeleagă pe și nu poate nimeni să-ți rezolve ție problemele. Până nu înveți că ai nevoie doar de Dumnezeu în viața asta, până atunci El nu îți va aduce în viața ta oameni care să te facă mai fericit. Eu când m-am împăcat cu mine și am ajuns să mă descurc pe cont propriu, atunci m-am întâlnit cu toată lumea, cu toți oamenii din trecutul meu. De ce? Pentru că nu mai aveam nevoie de ei. Și în secunda în care te detașezi și zici, bă, nu mai am nevoie, nu mai îmi trebuie, atunci atragi lucrurile la tine. Nu pune pe nimeni pe primul loc, în afară de tine. De-aia se strică atât oamenii, cât și relațiile pe care le au. Pentru că iubesc pe cineva mai mult decât se iubesc pe sine, ceea ce este o greșeală foarte mare, pentru că atunci când tu dai 100% pentru cineva, nu mai ai timp să mai ai grijă de tine, în primul rând, și în al doilea rând, persoana aia te va lua ca și cum mai fi la papuc cu ei și mâine, dacă vrea, ce bă, nu mai am nevoie de tine, pentru că te va lua drept garantat, ca să zic așa. Nu depinde de nimeni. Nici de mamă, nici de tată, oricine poate să te părăsească în absolut orice moment al vieții tale. De-aia trebuie să ai treburile tale și să fii independent. Ia gândiți-vă, și trebuie să-ți fie frică mereu ca cineva să zică, bă, tu n-ai fost în stare să faci aia, bă, dacă nu eram eu, tu erai zero. Trebuie să-ți fie frică, efectiv. Pune focul iubirii în muncă. Fapte, nu vorbe. Dacă te iubește, ți-o arată. Dacă iubești cu adevărat o persoană și simți anumite lucruri pentru ea, arată-i asta prin munca pe care o depui, ca ea să se simtă mai bine. Adică pune-ți focul ăla pe care îl ai pentru persoana aia în muncă, pentru că dacă ți-l pui toată ziua să stai cu ea și așa la activități din astea care nu ți-aduc niciun beneficiu, atunci o să ajungi să vă distrugeți pe amândoi. Dar cu cât iubești mai mult, cu atât te sacrifici și cu atât muncești mai mult pentru viitorul vostru bun împreună. Muncește la tine, devină mai bun, fii mai bun. Ai timp și de iubiți și de amanți și de 3 copii, dar te vor vedea altfel când muncești la tine și ești de 1000 de stele, persoanele din jurul tău, indiferent de cine ar fi. Și știți cum era vorba aia? Ceea ce faci în privat, da,
se reflectă în public. Așa că dacă te-ai săturat de disconfortul cauzat de faptul că nu poți să faci nimic cu viața ta și vrei să fii energic, vrei să fii productiv, vrei să ai o viață care să te împlinească și o viață după care arzi pe interiorul tău, nu uita să lași un comentariu cu o inimioară. Eu am fost Cristiana, vă iubesc! Pa!